Putin comunică zilnic și devine din ce în ce mai activ atât pe sticlă cât și în mediul online rusesc. Eu fi șoptit vreo păsărică că băieții de pe front, Prigojin și Kadyrov, i-au luat-o înainte pe partea de comunicare? În orice caz, imaginile arată din ce în ce mai mult un Putin derutat, crispat, pe alocuri chiar nesigur. S-a văzut și ieri și alaltăieri că nu i-au priit prea mult întâlnirile aranjate nici cu răniții, nici cu bloggerii militari ruși. Și asta nu e tot. Ieri Kadyrov a lansat un atac furibund la adresa lui Prigojin, pe care îl acuză că a dat coordonatele tovarășului său, neutralizat de o rachetă ucraineană. Este vorba despre generalul Adam Delinhanov, ziua 477 a războiului din Ucraina. Forțele ucrainene au continuat operațiunile de contraofensivă în cel puțin 3 direcții și au înregistrat câștiguri pe 14 iunie. Ministrul ucrainean adjunct al apărării, Hanna Maliar, a declarat pe 14 iunie că trupele ucrainene au avansat între 200 și 500 de metri în sectoare nespecificate ale frontului Bahmut și 300 până la 350 de metri în părți nespecificate ale direcției Zaporojie. Bloggeri militari ruși au raportat că forțele ucrainene continuă contraatacuri la periferia de nord-vest, nord-est și sud-vest a Bahmutului. Surse ucrainene și surse rusești au mai raportat că luptele au continuat în vestul oblastului Donetsk, în special în jurul Makarivka, direct la sud-vest de Velika Novosilica, și în vestul oblastului Zaporojie, la sud de Orihiv. Bloggerii ruși au speculat că ploile abundente și vremea nefavorabilă din sudul Ucrainei ar fi putut scădea ritmul atacurilor ucrainene, dar Maliar a subliniat că condițiile meteorologice nu au întotdeauna un impact al acțiunilor ofensivei ucrainene. Purtătorul de cuvânt al grupului de forțe Tavrisk, ucrainean Valeri Șerșen, a remarcat că forțele ucrainene din direcția Tavrisk acordă prioritate loviturilor asupra sistemelor rusești de război electronic, EW, iar Institutul pentru Studiul Războiului a evaluat anterior că capacitățile rusești de război electronic au fost esențiale în complicarea atacurilor ucrainene asupra acestui sector din față. Secretarul de presă adjunct al Pentagonului, Sabrina Saic, a afirmat că angajamentul Statelor Unite de a înlocui parțial pierderile ucrainene ale echipamentelor furnizate de Statele Unite, utilizate în operațiuni de contraofensivă, sunt de înlocuit. Deci, putinei care s-au grăbit să se bucure de pierderile ucrainene nu mai au motive. Surse ruse au susținut că forțele ucrainene au lovit o divizie a armatei 20 combinate a districtului militar de vest cu rachete HIMARS în apropiere de Kremina, regiunea Luhansk, în timp ce așteptau ca comandantul lor să țină un discurs, provocând nemulțumirea tipică în rândul bloggerilor militari cu privire la comandanții ruși. Nice. Surse ruse au susținut că divizia a așteptat 2 ore într-un singur loc sosirea comandantului armatei a 20-a combinate, generalul major Sukarab Ahmedov, și să țină un discurs înainte ca divizia să desfășoare operațiuni ofensive. Un blogger militar a sugerat că lovitura HIMARS ucraineană a ucis în jur de 100 de angajați ruși și a rănit alți 100, deși Institutul pentru Studiul Războiului nu a observat nicio confirmare vizuală sau a consecințelor acesteia. Bloggeri militari au criticat pe bună dreptate decizia proastă de a concentra un număr atât de mare de forțe rusești în raza de acțiune a focului ucrainean pentru o perioadă atât de lungă și au folosit situația pentru a reitera criticile de lungă durată ale comenzii ruse ineficiente. Indignarea amintește de cazurile anterioare de acțiuni militare irresponsabile notabile ale Rusiei, care au dus la pierderi dramatice, în special lovitura ucraineană HIMARS din 31 decembrie 2022 asupra unei mari concentrații de forțe din Makiivka, regiunea Donetsk. Bloggerii ruși au cerut anterior oficialilor ruși să tragă la răspundere conducerea militară rusă pentru lovitura de la Makiivka, încercând în mod obișnuit să pună vina pentru eșecurile militare rusești pe scară largă asupra comandanților individuali. Bloggerii militari s-au plâns că Ahmedov și comandanții similari continuă să ocupe poziții cheie în loc să fie trași la răspundere.
Surse ruse au difuzat rapoarte contradictorii despre starea adjunctului Dumei ruse și a comandantului filialei cecene Rosgvardia, Adam Delimhanov, pe 14 iunie. Institutul pentru Studiul Războiului nu a observat nicio dovadă vizuală care să confirme sau să infirme afirmațiile contradictorii despre starea lui Delimhanov. Unele surse rusești au susținut pe 14 iunie că Delimhanov a fost mort sau rănit, iar unele au susținut că lovitura HIMARS ucraineană l-a ucis sau l-a rănit într-un loc nespecificat. Kadyrov a publicat un videoclip pe 14 iunie cu el și împreună cu Delimhanov la o dată nespecificată după ce au început să circule zvonuri despre starea lui Delimhanov. Kadyrov a susținut apoi că presa ucraineană a difuzat rapoarte despre moartea lui Delimhanov, ignorând faptul că multe dintre rapoarte provin din surse rusești ca parte a unei operațiuni de informare, dar nu a detaliat intenția presupusei operațiuni de informare. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu cele mai importante fronturi din Ucraina din data de 14 iunie. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați link-urile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult lucrul acesta.